unit 1 iunie că nu puteam să fac care festival. O să fac eu de la Crăciun cât vine taică-miu. Da, am schimbat camera de păcate ca să e. Că vine ploaie, uitați. Nu știu de să vină că acum vin eu de la Pikmin. E sâmbătă. Școala e închisă. În clasa 1 abia, acolo e două zamuri în jos. Ăla e clasa mea. Hai, nu știu că tot acasă. Ok, să eu pe la plimbare cu ei. Trebuie să trag straidatori. Asta e. Uitați-l. Mașina. De parcare. Un pasăre mort și o să vedeți voi undeva 1 minut și 33 de minute. De păcate s-au îngăsat, un porumbel a picat. Uitați. O să filmez înapoi după să sunt. Papa, au scăpat. O să filmez înapoi până ajung. Suntem aproape să ajung. Am trecut aici la Nelor, cine să uite aici, se abonează cine e aici. Stai că vin înapoi. Am ajuns. Hai că nu-mi pasă, hai să ne vedem papa viitoare, papa.